Sunteți fan ciocolată? Atunci acest tort este perfect pentru voi. E cremos, pufos, delicios și deloc complicat. Dacă vreți o variantă rapidă, fără coacere, tot ce trebuie să faceți este să înlocuiți foaia de blat cu câteva pișcoturi. Deci, să vedem ce ne trebuie. Pentru blat: 3 ouă, 70 de grame de zahăr, 85 de grame de făină, 15 grame de cacao, un sfert de plic de praf de copt, 30 de grame de apă, adică 3 linguri. Pentru musul de ciocolată: 300 de grame de ciocolată cu 45% cacao, 3 gălbenușuri de ou, 30 de grame de apă, 60 de grame de zahăr pudră, 35 de grame de coniac, 300 de grame de frișcă și opțional 200 de grame de vișine din vișinată. Pentru sirop: 150 de grame de zahăr, 150 de grame de apă și 50 de grame de coniac. Pentru decor: 50 de grame de ciocolată la temperatura camerei și 10 cireșe confiate. Pentru blat: după ce preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius, ungem o formă mică de tort cu unt și o tapetăm cu făină. A mea are 16 cm diametru. Peste făină vom pune praful de copt și cacao. Amestecăm până când obținem o mixtură omogenă. Acum separăm ouăle. Avem grijă să nu scăpăm gălbenuși în albuș. Punem albușul într-un castron mai mare și gălbenușurile într-un castron mai mic. Mixăm albușurile 1-2 minute până când devin o spumă fermă. Apoi turnăm la ochi jumătate din cantitatea de zahăr. Nu știu dacă ați observat că am mai puțin zahăr decât la o rețetă obișnuită de pandișpan. La proporțiile astea ar trebui să fie 100 de grame de zahăr, nu 70. Dar, cum blatul de tort nu se mănâncă ca atare și se însiropează și se combină cu creme dulci, zahărul trebuie redus, musai. Acum trecem la gălbenușuri. Peste ele punem zahărul rămas și cele 30 de grame de apă, fără de care gălbenușurile nu spumează. Mixăm aproximativ 3 minute până ce obținem o spumă ușoară și fină. Adăugăm gălbenușurile bătute peste albușuri. Apoi cu o strecurătoare cernem amestecul de făină peste ouăle spumate. Amestecăm prin învăluire. Continuăm tot așa până ce terminăm făina. Pentru a obține o culoare maronie uniformă, blatul de tort cu cacao necesită mai multă amestecare decât în mod normal, ceea ce o să scoată mult aer din compoziție. De aceea praful de copt aici este indispensabil. Dacă nu-l puneți, blatul este tare bătut. Turnăm compoziția în formă. Coacem aproximativ 30 de minute la 180 de grade Celsius sau până ce o scobitoare introdusă în centru iese curată. Cât timp blatul se coace, scoatem sâmburii de la vișinele din vișinat. Ori să rămână cam 150 de grame din cele 200. Siropul. Pentru sirop am un truc pe care mă veți vedea folosindu-l destul de des, și anume caramelizarea zahărului. L-am folosit în rețeta de Sara Ilie și îl voi folosi în multe alte torturi și prăjituri de acum înainte pentru că rezultatul este foarte bun.
Când zahărul s-a caramelizat, turnăm imediat apa ca să nu înceapă să se ardă. Apoi închidem focul și turnăm coniacul. Coniacul poate fi înlocuit cu apă și aici și în cremă, dar contribuie destul de mult la aromă. Între timp s-a copt și blatul. Dacă cumva obțineți și voi cercul ăsta alb, nu vă îngrijorați, e făină de pe formă. Se îndepărtează imediat. Blatul trebuie lăsat să se răcească 30 de minute până să-l tăiem, timp în care putem face musul de ciocolată. Batem frișca. Dacă alegeți varianta naturală, rezultatul este un mus mai cremos, pe când dacă alegeți cea vegetală, musul este mai aerat. Asta pentru că frișca vegetală încorporează mai mult aer la mixare. Batem gălbenușurile și adăugăm coniacul peste ele. Gălbenușurile fac crema mai fină și mai omogenă. Dacă totuși nu sunteți prieteni cu oul crud, puteți să-l scoateți. Topim ciocolata la bain-marie sau la microunde. Peste ea adăugăm zahărul pudră, cele 30 de grame de apă și gălbenușul cu coniac. Mixăm până ce devine omogen. Peste ciocolată punem frișca. Amestecăm până ce obținem o cremă omogenă. După ce blatul s-a răcit, e timpul să tăiem o foaie. Un cuțit zințat tăiem superficial de jur împrejurul blatului. Apoi, urmând linia pe care am făcut-o, tăiem pe toată lungimea. Din blatul meu am scos două foi. Una o folosesc acum, iar alta o împachetez bine și o pun în congelator pentru alt tort. Ține cam o lună. Însiropăm blatul bine, astfel încât să mustească de lichid. În aceeași formă în care am copt blatul, căptușită pe toți pereții cu hârtie de copt, punem straturi de cremă și vișine. Veți folosi maxim 3 sferturi din cremă, pentru că un sfert o păstrăm pentru decor. La final, de-abia, punem blatul sau pișcoturi. Dacă puneți pișcoturi, le scufundați bine în cremă ca să nu se vadă goluri la bază. Construcția asta ne dă două avantaje. Partea de deasupra tortului va fi perfect dreaptă, iar dacă n-ai formă de tort cu inel detașabil, ci un vas obișnuit, e mult mai ușor de scos. Doar întorci vasul cu susul în jos și gata. Dăm la rece 2 ore. Crema care ne-a rămas o pun într-un poș de plastic cu dui în formă de stea. Păstrăm la temperatura camerei până la ornare. Acum să vă arăt cel mai ușor mod de a face chipsuri de ciocolată. Pentru asta avem nevoie de o mandolină și ciocolată la temperatura camerei, adică puțin de tot moale. Mandolina are un tăiș ascuțit și face niște super cârlionți de ciocolată. Îi fărămițăm puțin și gata! După ce tortul s-a răcit bine, îl scoatem din formă.
îl întoarcem pe un platou. Vedeți? Suprafață perfect dreaptă. Și apoi aplicăm pe margine chipsurile de ciocolată, cu mâna. Îndepărtăm surplusul . Acum, cu crema rămasă, vom șprița pe tort, de jur împrejur, aveline. Decorăm fiecare avelină cu câte o cireașă confiată. Pe astea le-am cumpărat de la un magazin cu mirodenii Vrac, dar puteți să folosiți și vișine din vișinată dacă nu găsiți. Și gata! Asta este tortul. Simpatic, nu? Să vedem cum arată și înăuntru. Este foarte, foarte bun, cremos, aerat și deloc greu de făcut. Sper să-l încercați cât mai curând. Poftă bună!